Bună, eu împreună cu mami o să facem câte un slime fiecare. Hai să ne apucăm. Avem câte un bol, da? Așa. Îl lăsăm pe nor jos, da? Ca să putem să Facem slime-ul. Da, hai. La revedere. Nu știu, nu o să lase Lasă-te pe nor. Uite, sunt împreună acolo. Punem lipiciul? Da. Hai. Avem cel mai mic lipiciu, pentru că n-am găsit lipiciuri mari. Un lipici mai mare nu l-am găsit. Și am luat pe ăsta. Da. Am luat mai multe. Nu o să facem mini slime. Cum îl desfacem? Yes. Poți? N-am unghii. Oh, ce greu să desfacem. Eu am reușit. Ia. Îmi pun eu pe asta? Pune-l, da. O să-l termin în 10 secunde. Gata. Și puțin e. Mai vrei un de de lipici? Normal. Hai să mai punem. Și ce puțin e? O să mai ajunge pentru două zile. Uite. Asta am de las. Foarte greu să deschide. Am lipit-o cu super Uite. glue. Mersi. Ce m-a speriat? Îl arătăm și pe Timi la cameră? Mhm. Imediat. Să-mi pun lipiciul. Și îl arătăm și pe Timi. Nor, lasă-l pe Timi. Adevărat. Timi, Dar ceva ce să fac, da? Timi. Asta fac mereu. Hai. Hai să te vezi și tu. Hai să vezi ce facem. Eu nu cred că lui interesează. Cred că el vrea doar mâncare. El este Timi. Bună! Nu se poate, nu chiar îmi pare fericit. Este un motan bătăuș. Da, care se bate cu prietenul lui. Hai pe scaune. Se bate. Câte ți-ai pus aici? 2? Și îl vrei pe al treilea? Da. Eu îmi las 2, să știi. Mi se pare cam puțin. Eu îmi las 2. Hai că e interesat și mini slime atunci. Vedem? Adică, Haide. vreau să spunem cum mă deras. Asta e lipiciul. Câte spui? Ți-ai spus cam mult. Dar mai pus mai mic până nu? Dar nu, și atât. Cum vrei. Ești sigură că vrei să pui atât de mult lipici? Te întreb, Da. da? Bine, tu știi. Eu știu, nu știu. Nor, nu-i voie. Nu ca. Ia, să te ajut. Tini stă la plajă acolo. Mersi. Și asta e ultimul. Probabil l-am terminat. Îți pui tu o spumă? Mhm. Haide. Că e slime-ul tău. Eu, ce
ții așa. Hai. Mai pun? Cât vrei? Oh. Cred că am pus destul. Și o cireaș. Ok. Hai, să ne arătăm bolurile. E cu ce? Așa. Ia-ți lingura și hai să amestecăm. E aproape. Zici că e frișcă? Nu? Și miroase și frumos. Nu se pare? Da. E miroase. Fac tort. Tot. Da. Nu știu. Și acum ce punem? Culoare sau glicerină? Culoare și la glicerină. Da? Bine, hai să punem culoare. Eu am turcoaz. Și eu am mov. E bine, nu, stai puțin. Am înțeles. Dar nu știi că... Nu știu. Ok. Te ajut? Da, n-am unghii. Oh, deja începe să curgă. Tu așa spui? Oh, deja au curs două. Cam curge. Și amestecăm. Wow, ce frumos e. Uite. Da? Cred că și al meu o să fie. Al meu o să fie mai deschis pentru că este alb. Și alb și alb cu... Le poți să mai pui culoare dacă le mai închis. Ce? Pui mai multă culoare. Dacă le mai închis. Nu, vreau, îmi place mov deschis, deci vreau să las mov deschis. Dar o să mai pun și eu puțin. Acum, că mie îmi place mov deschis, dar cred că am mers destul de mult. Ia, vreau să o arăt puțin, dar... Mie îmi place culoarea. Mi-e place și asta. Da? Îmi place culoarea. O culoare foarte frumoasă. Asta e culoarea mea. O să arăt și a mea. Acum. Asta e a mea. Vai. Eu-s gata. Ia că sunt și eu aproape. Uite cum mai am rămas puțin de alb. Îi pui și tu. Îi pui și mie puțin de glicerină. Da. Acum? Dacă îți spun cantitatea care mai rămas, da? Ok. Cam mult. Chiar vreau să facă slime. Slime. De-abia aștept să văd cum iese. Deja mi iese. De-abia aștept să văd cum. Nu mai știam cum ar era să fac slime-ul tău mai mare. Da. Eu o să folosesc mâna. Știi?
foarte pufos slime-ul ăsta. Foarte pufos. Ce-mi-ai pufos? Eu o să-l păstrez pe al meu. E foarte pufos. Da. O să-l păstrez pe al meu, tu? Punem niște sclipici? Da. Hai să punem sclipici în el. Să-l colorăm puțin cu sclipici. Eu o să-l păstrez, tu? Îl păstrez și eu. Eu l-ador. Da? Mai încercăm rețeta asta? Chiar foarte tare. Apare cu altă culoare. Hai să facem schimb de culoare data viitoare. Mi-e place cum se simte. Da? Se simte de totdeauna, dar sper că nu o să se strice. Hai să punem culoare. Eu o să-mi pun un albastru închis. Normal că e culoarea ta preferată. Păcat că n-ai eu și mov. Dar nu cred că ar merge mov deschis și cum e ăsta. Da, N-ar merge deloc. E deja mi-am ales culorile. Da? Hai, puneți. Mi-am ales albastru, mai deschis. Că e a treia mea culoare preferată. Zici că postare. Mai pun și mai încolo, dar o să mai să las deschis. O să pun și roz deschis. Că trebuie mai mult sclipici. Lipici cu lipici. Îți pun și albastru închis? Pune, da, pune. O să am 3. Așa, cred că e destul. Mie îmi place al meu. Mi se pare tare. O să mai pun și eu. Mai pun pentru că cam puțină. Hai că mai pun roz, o să pun pe amândouă în același timp. Ok, o sărit. Ceva? Cam rău. Sunt... Ah, super! Ce ai făcut? Nu știu. Da. Îl lași cadouri. Da. Nu mai ridicat așa, dacă te fac vedeți? Da, vedeți, dar depinde. Adică dacă am pus așa, am acolo din inima, dacă înapoi normal. Dar deci depinde de slime. Da, asta cred că este mai preferat care e ca asta. Deci că am făcut un așa, cu fără mai așa. Așa cu așa. Așa cu vedeți, așa. Face ca o gaură mare. N-am făcut așa mult. Așa, mai. Vrei să amestecăm? O parte din slime-ul, o parte din slime-ul tău? Să ne părăise? Am dat și... O să amestecăm? Da. Parece que está. Se puede conseguir. Hay que tomar vaso más y. Chiar îmi plac cremurile astea. Chiar foarte poate ieșit. Cred că preferata mea este toate. Deci mai și asta amestecată. Schimbe... Asta și asta. Da, toate. Să le fac o tobă. Pizza, din ea. Dar asta e mai pufoasă. Am decât asta. Și asta, sincer, tot aici e pufoasă. Asta pare că la poate.
până și așa. Era să nu iese bine, dar încercăm. Nu mi-a ieșit. Am încercat apoi, nu? Când am înțelegea, nu. Nu știu cum fac. Pot să afară. Face tumbe în aer. Tumbe, face flipuri. Flipuri. Și am aflat niște. Am gândit. Deci nu? Deci am problemă. Acesta a fost slime-ul nostru. Vă mulțumim că v-ați uitat și la revedere! La revedere!